străduința și efortul familiei Alma și s-a organizat la Dorobanți anual Simpozioane Internaționale de Artă. O parte din lucrări au fost valorificate în scopuri caritabile. Artiștii au scos chișiratoșul din anonimat, inspirându-se de realitatea locală. Pe lângă această inițiativă a tinerilor manageri, localitatea a devenit scena unor spectacole și concerte de anvergură tot mai diverse. De asemenea, albumele de artă editate cu ocazia simpozioanelor merită o mențiune specială. Acestea imortalizează imagini de neșters ale manifestărilor artistice de grup din această perioadă. La 11-a ediție a Atelierului Internațional de Creație Alma și Bela participă și în acest an mulți artiști plastici, dar și compania Passepartout Dan Puric, care ca și anul trecut susține un atelier de pantomimă. Această trupă a avut succes și în anul 2009, atât la Dorobanți cât și la Curtici, cu spectacolele Toți 5 și Doi dintre noi, iar în acest an ne onorează cu spectacolul Fantasmagoria. Un workshop în aer liber aici la Dorobanți, cum te simți? Mă simt ca ei. Da. Mai precis? Adică învăț lucruri noi de la ei, de fapt. Cum vezi inițiativa organizatorilor de a face această tabără de creație aici? E un demers necesar. Satul românesc a intrat îndemult într-o agonie din asta culturală. Și cred că ce se întâmplă aici ar trebui repetat în mult mai multe localități rurale. Pentru că satul românesc duce lipsă de așa ceva. Copiii sunt din ce în ce mai plictisiți, e o lipsă de activități culturale, e o lipsă de lucruri care să-i intereseze, de fapt. Și atunci ei o iau pe alte căi, trăiesc în lumea creată de televizor, cu modelele create de televizor, cu valorile create de televizor și în momentul în care pleacă de la sat, sunt deja pregătiți pentru mizeria orașului. Ce îmbunătățiri ar mai trebui aduse la un asemenea eveniment? Îmbunătățirile, nu știu, nu sunt în măsură să le spun. Cred că ar trebui un mai mare interes din partea celor care ar putea ajuta. Deci nu atât din partea organizatorilor, cât din partea celor care ar putea. Sponsori aici? Nu știu dacă e vorba de sponsor, cred că e vorba de a susține un gând, de a sprijini, poate nici nu atât financiar, cât moral, o asemenea inițiativă. Pentru că uneori nu ne mai dăm seama că există o lipsă acută de activități artistice sau de activități culturale sau de pur și simplu de întâlniri care să fie alt gen de întâlniri decât cele de discotecă sau de cafenea. Practic am rezolvat și treaba cu internetul și cu discotecile. Atunci ele își vor vedea locul imediat apoi. Adică ele vor căpăta alt loc pe scara de priorități a copiilor și a celor care sunt la sat. Ce alte proiecte mai întrevezi în viitor în ceea ce privește Dorobanțul, localitatea în care suntem acum? Orice proiecte care pot fi făcute cu oameni buni. Dorobanțul este o localitate relativ mică, dar este o localitate în care tot timpul se întâmplă ceva. Așa se întâmplă și în momentul de față, când a 11-a ediție a taberei de creație are loc în aceste zile în comuna Dorobanți. Suntem mândri de această tabără și suntem mândri că în această perioadă se ies în lume unele lucrări
care sunt pictate, sculptate, făcute, create la Dorobanț. Cred că prin această tabără Dorobanțul va deveni un nume cunoscut, nu numai în județul Arad, ci și în Europa, pentru că aceste lucrări se vor găsi în mai multe țări din Europa, chiar în lume, pentru că dacă ne gândim că am avut ani în care am avut inclusiv din Canada actor la această tabără. Perspectivele pe viitor de dezvoltare a localității cu ajutorul acestei tabere de cultură, cum le vedeți? Aceste perspective de dezvoltare? Din perspectiva taberei de cultură, taberei de artă, de creație, pentru Dorobanțu ar fi o realizare deschiderea unei săli permanente de expoziție în care am putea selecta din aceste lucrări și am putea organiza o expoziție permanentă care probabil ar atrage foarte mulți oameni de cultură, oameni de artă, oameni care sunt interesați de această activitate și, bineînțeles, dacă cineva vine la Dorobanț pentru a vizita o asemenea expoziție, probabil că vizitează și Muzeul Satului, probabil că participă la alte activități culturale, edilitare, pentru că, cum v-am spus, la Dorobanț aproape că nu există sfârșit de săptămână să nu fie vreo activitate culturală mai deosebită, mai ales în timpul sezonului frumos, în timpul începând din primăvară până în toamnă târziu. Am mai participat și în 2008, deci eu cunosc spațiul, ceea ce e foarte important pentru un creator să știe unde poposește. Materialele le-am primit, deci masa e foarte bună. Totdeauna lucrurile exterioare au foarte mare importanță pentru un creator, ținând cont că un creator e un om foarte sensibil și... Iar vis-a-vis de ceea ce realizez, eu mi-am propus cele două pânze de 80 pe 70, două lucrări, jocul femeii cu fluturile, cu fluturele de noapte, deci cu fluturii de noapte, și cealaltă compoziție deasupra e de fapt tot legată de jocul de fluturi. Deci e jocul fluturilor, noaptea cu ziua sau soarele cu luna. E un element care eu îl folosesc de foarte mult timp și am așa un ciclu. Fluturele îndrăgostit, fluture, marele fluture. Deci cam asta e tematica mea. M-am simțit foarte bine pentru că toți sunt cu aceleași preocupări și plus de asta doamna Noemi și Cureca s-au ocupat de invitarea artiștilor care sunt din Ungaria, din Serbia, deci din mai multe locuri și din țară. Chiar dacă nu ne-am cunoscut, asta e o punte de a ne cunoaște între noi și ne simțim foarte bine unii cu alții. Ne uităm cu o mare bucurie, așa, și cu satisfacție, cu miracol, unii la alții, la ceea ce realizăm și ne bucurăm așa într-o colectivitate. Lucrările rămân centrului de ajutor maltez din Dorobanți. Am ajuns în anul acesta să revin din nou pe locurile acestea și sigur că cel mai mult ce m-a impresionat în lumea satului sunt baladele. Tema aceasta o abordez de mult timp și sigur că ceea ce redau sunt balade de dragoste, sociale, balade și inspirate din viața istorică a poporului român, a naționalităților conlocuitoare, maghiare și germane.
Cum redați aceste balade? Am văzut aici niște versuri care fac parte din compoziție. Spuneți-ne câteva lucruri despre aceste versuri. Da, pe elementele care domină în suprafața compozițională este odată casa, planul ei, vederea ei frontală, o casă de câmpie, de data aceasta fiind la Dorobanți. În jurul ei se întâmplă scena care e descrisă în baladă, iar textul face parte din compoziție, alături de un copac frânt. De ce? Pentru că titlurile care, adică ciclul care îl am la aceste balade, este un ciclu numit de mine Rupturi. Aceste rupturi înseamnă o despărțire de iubită, un caz social în familie, fata făgăduită necuratului, de exemplu, este o temă, unde vine o umbră întunecată și mă ia cu ea pe fată și o duce așa, că în veci noi mai știi de ea. Și în celelalte două tablouri ce vedem? De exemplu, cel din dreapta noastră. Lucrarea de în față e o reprezentare a unei balade de dragoste. În acest capitol se încadrează. Sigur că sunt mai multe teme legate de iubire, dar aceasta am ales-o pentru că face trimitere la o baladă foarte veche din nord-vestul României, Transilvaniei, care sigur a ajuns și în zona aceasta să fie cunoscută. Ea are elemente și de motive de pe cusăturile, peretarele care au fost cândva folosite în decorul casei țărănești, iar colecția din Casa Dorobanți, Casa Muzeu Dorobanți, are un număr foarte mare de asemenea exemplare și sigur că motivele sunt liniare care fac parte, de fapt, din domeniul meu de activitate, grafica de șevalet. Văd aici o pânză de păianjen în tablou din spatele nostru. A, sigur că da. Uite, este și poate fiecare dintre noi în copilărie a avut parte de o surpriză, de o poveste legat de nălucă, de fantomă, de un lucru care apare în miezul nopții sau povestit sau o vedenie. Fiind vorba de ciclul rupturi, am reprezentat sau am realizat un geam spart din care, prin care se vede o figură care se înalță, iar această întâmplare s-a putut, zic așa, reda fiecăruia, mai ales în copilărie, și anume dispărut ca prin minune, mă trec fiorii și acum când mă gândesc ce am pățit în una noapte de pomină. De atunci niciodată nu am mai apucat miezul nopții prin sat. Deci e vorba de această sperietoare, de care o fantomă care apare la unii din copilărie, din tineri, noaptea, unde sigur că întunericul contribuie foarte mult la starea aceasta de frică. Și am asociat aceste idei legat de folclorul românesc de rău, numit Năluca, sigur cu elemente care seamănă cu pânza de păianjen, în aceste fire care sunt transpuse pe motiv pe textil, pe hainele și pe costumele naționale, păianjenul care este geamul acesta spart părăsit și un stâlp al casei care reprezintă zona etnografică în care se întâmplă acțiunea. Unde suntem și ce facem noi aici, acum? Este, mă rog, să zicem, ritualica tabără de vară, care se perpetuează deja de 11 ediții. Este o localitate foarte agreabilă și primitoare. Gazdele sunt nemaipomenite, îți oferă toate posibilitățile de a lucra. Ambianța e plăcută, oamenii sunt plăcuți, este un colectiv mixat așa între tineri și bătrâni, dar toată lumea se simte tânără. Asta este partea cea mai plăcută a
taberei și bineînțeles că există o totală libertate de creație. Deci nu există o temă impusă, ci fiecare își oferă temele pe care le simte actuale. Eu marșez pe ideea omului. Omul este în centrul lucrărilor mele, special a relațiilor dintre oameni, a cuplurilor, a relațiilor care se creează, se leagă și perpetuează. Dacă se observă, de vorba de fapt de două persoane, un bărbat, o femeie, care se leagă cât mai strâns, cât mai strâns și ajung să se transforme aproape într-o statuie, să zicem, a dragostei. Cealaltă tot o relație care, de fapt, nu merge foarte bine, este despărțirea, e marcat acolo. Tot legat de viața noastră de zi cu zi și, de fapt, viața noastră care este, să zicem, o etalare a intimului aici. Un pic o deschidere a ferestrei din noi și dăm posibilitatea să pătrundă în frământările noastre interioare și privirile indiscrete ale consumatorului. Să înțelegem că astea sunt cele două lucrări pe care le veți expune la vernisajul de final al acestei tabere? Da. Astea sunt cele două lucrări care vor fi etalate la Galeria Delta vineri după masă. Chiar avem, dacă avem posibilitatea asta și să o exploatăm, să și invităm publicul să vadă realizările noastre și să-i placă sau să nu-i placă ceea ce realizăm noi aici. Planuri de viitor. Suntem înaintea sezonului de toamnă, când încep culorile interesante pe afară. Ce planuri aveți în acest sezon de toamnă? Bine, eu sunt destul de încăpățânat și merg pe aceleași idei pe care le am. Bineînțeles, eu sunt un tip care sunt un pictor, să zic, spontan în sensul că mă așez la șevalet și nu sunt tipul care își face schițe prealabile sau în ăsta. Sunt impresionat de tot ce se întâmplă în lumea asta largă. Plus, mă impresionează și, de fapt, anotimpurile. Chiar aș putea spune că sunt ușor meteosensibil, deci fiecare anotimp îmi creează o altă stare, dar frământările mele interioare, de fapt, sunt doar ambalate în aceste patru anotimpuri, uneori mai cald, alteori mai rece, depinde de efectul exterior asupra acestei, să zicem, magme interioare care tot timpul se mișcă. Te întreb ce s-ar potrivi în casa ta nouă? Dorești să faci un cadou original? Tu și colegii tăi vreți să vă surprindeți șeful? Galeria Tocaj oferă soluția potrivită. Tablouri originale pentru oameni originali. Ne găsiți în Arad, pe strada Lucian Blaga, la numărul 3, la Galeria Tocaj. Informații la numărul de telefon 0740-641-235. Un tablou bun este un cadou întotdeauna bun. Dacă vrei tablouri unice sau restaurări pentru obiectele de artă la care ții mult, dacă dorești să afli mai multe despre antichități, să vinzi ori să cumperi obiecte de valoare, atunci apelează la un profesionist, un artist care să te îndrume pentru a lua deciziile potrivite. Pavel Iuric este omul de care ai nevoie. Îl găsești în Arad, strada Grigore Alexandrescu, numărul 12, sau la telefon 0722 344 808.
Bună ziua, bună seara! Noi suntem actorii companiei Dan Puric Paspartu. Am fost invitați să jucăm acest spectacol aici la Dorobanți pentru niște oameni, să spunem așa, în suferință, dar care... Merită și ei. Da. Merită și ei o speranță, o rază și o lumină din partea noastră să se bucure alături de noi, de artă. Ce mai putem spune, suntem prima dată și chiar ne place locul, cum am fost primiți. Piscina e foarte bună. Da. Suntem chiar acum cu sufletul pe tavă, pe față, da, după spectacol și ne vine greu să ne exprimăm puțin gândurile, dar încercăm să fim așa... Cum suntem de obicei. Da. Sinceri. Atât pe scenă, încercăm să fim sinceri pentru spectatori și acum sincer pentru telespectatori, mă rog, care o să se uite la emisiune. Ne bucurăm că suntem aici și că am oferit, credem noi, o seară deosebită de care bănuiesc eu că foarte rar au parte oamenii de care vă spuneam mai devreme, regizorul spectacolului, Vadim Rusu, Nadia, actriță, eu Petrică și Petru, și eu, Petru Ciobanu. Și dacă vrei, Petru, să continui cu ideea. Da, eu tot vreau să le mulțumesc foarte mult organizatorilor, în special lui Noame, Noemi, Laurent, pentru această invitație și suntem pentru prima dată în Dorobanți. Este un loc splendid, foarte frumos, da, cu o liniște și cu, nu știu, așa o energie creativă, foarte, da, creativă și pozitivă. Am fost invitați la această tabără internațională de artă, unde au fost pictori, graficieni, arhitecți, sculptori, care pe parcursul acestei tabere toată lumea a creat ceva. Și noi cum ar fi, zic eu așa, am fost cireașa de pe tort și la sfârșit le-am oferit un spectacol așa drăguț și frumos, da, cum este, da, spectacolul nostru. Vă mai putem revedea aici la Dorobanți și la anul? De ce nu? Așteptăm invitație și o să venim cu cea mai mare plăcere. Da, din partea domnului primar am putea chiar aștepta o invitație sau dacă nu, de ce nu, la, dacă zic 100 de oameni mai să vină ăștia, noi venim. Da, chiar... De vă putem vedea în viitorul foarte apropiat. În Timișoara, în octombrie, acum se stabilesc datele, orele și prin țară. Da, mai avem plecări, mai avem. Mai mult în străinătate. Și începând cu a doua jumătate a lunii septembrie, ne puteți vedea la București, la Teatrul de pe Lipscani, sala Rapsodia.